multe lucruri noi ar trebui să le descoper pe cont propriu și nici pe asta nu le știu prea bine. Dar încerc să mă adaptez. Ok. Construim și un Iron Curtain, dar nu prea mai am resurse. Sper să se facă până se construiește. Și aș vrea să mă întâlnesc cu prietenul inamic, da? Să ne luptăm puțin. Să vedem dacă vrea să ne întâlnim pentru o mică luptă. Am cam făcut toate trupele importante și cred că ar fi frumos să ne luptăm, să le folosim. Chronosphere detected. Este de partea aliaților, se pare. Chronosfera arată ca în Red Alert 2, minus grafica 3D. Să mai construim și niște apărare, în caz că, bine, de fapt, mai bine fac apărarea antiaeriană, pentru că americanii au avioane destul de bune, la fel și japonezii. Boats. Am rămas fără energie. Foarte bine, pot să vă demonstrez că pot face power plant-uri și pe apă, la fel și airfield-uri. Se pot construi direct pe apă, nu e nicio problemă. Jocul ne lasă să facem asta. La început am hotărât ca să ne anunțăm când atacăm și îl întreb dacă e ok dacă pot să vin cu toate trupele să-i atac baza. Hai să-i atacăm MCV-ul. Se pare că elicopterele nu fac prea mult damage. Oops. Sorry about that. Aha. Deci inginerii cel puțin au un lifeboat. O să zic că vreau să văd ce putere au trupele. Da, se pare că sunt destul de slabi contra aeriene Tesla trupării. Pathfinding-ul încă mai necesită muncă. Ce este Construction Yard? Dar de ce pot să-l selectez așa? Foarte ciudat. Hai să luăm și dreadnought-urile astea, să atacăm pe aici ceva. Cam face Tesla trupării, din păcate. Hai să-i pun el în bază, totuși. Sper să n-aibă mare... Mai și cu kill-urile. Hai să demonstrăm puterea kill-urilor. Și cred că
asta să fie și... Uitați puterea brută a Tesla trupărilor, sunt criminali. Se pare că Prism Tank-ul și-a făcut din nou, Prism Tower-ul și-a făcut apariția din nou. Chirovurile sunt destul de puternice, am folosit și power-up-ul de... Vai, mi-am putut pe Natasha. Se pare că și tankurile au suferit o pierdere. Hai să atacăm la întâmplare. Herovurile sunt absolut demențiale. Văd deja damage-ul care îl susțin de la un simplu tun antiaerian este destul de mare și îmi place și cum se distrug ca faimosul Hindenburg. Hai să atacăm cu Apocalypse Tank-ul, care e destul de slab contra prismului, dar asta e. Și... aha. Da, rușii sunt overpowered, într-adevăr, în acest beta. Toate trupele probabil sunt și cel mai finisați, să zicem, față de celelalte. Și chiar se simte asta, cu experiența cu americanii fiind net mai slabă față de aceasta. Avem și Mirage Tanks, un nou Athena Cannon de la americani, care folosește un tun din orbită să atace trupele. Puteam să folosesc Iron Curtain-ul totuși, dar nu mi-a venit în gând. Să dăm și un Desolate Red Strike. Mă întreb ce face, nu l-am mai folosit până acum. Cash Bounty. Să vedem ce se întâmplă. Where? Este probabil avionul care va da airstrike-ul. Ei, cred că este de ajuns pentru un first look al rușilor din Red Alert 3 din beta-ul de multiplayer. Ne vedem zilele viitoare la hands-on cu americanii, aliații și cu facțiunea japoneză The Empire of the Rising Sun.